Dacă ești viu, trezește-te! Trec și prin foc dacă inima ta mi-o cere. Superbă, Helena! Doamne, cât ești de fragilă! Ți se vede inima prin piele bătând în piept. Unde e Demetrius? Ce criminal! Numele lui va fi șters de pe fața pământului. Te răzbun! Aha! Nu vorbi așa! Nu vorbi așa! Și ce dacă-ți iubește mireasa, bucură-te de asta! Ea doar pe tine te iubește! Nu, am pierdut doar timpul alături de ea! Viața mea se numește de acum Helena! Cine n-ar da o cioară pe o căprioare? Wow! Vreau să știu cu ce am meritat această tortură, ha? Vreau să știu de ce își bate toată lumea joc de mine! Crezi că nu mi-a ajuns? Crezi că nu mi-a ajuns că n-am primit nici măcar o singură privire de la cel pe care-l ador? Crezi că glumele tale mai lipseau, dar nu e drept să te dai la mine nici măcar în glumă? De fapt, știi ce? Fă ce vrei. Dar să știi că eu aveam o părere mai bună despre tine. Nici n-a văzut-o pe Hermia. Ce bine ar fi să tot dormi așa și să nu te mai apropii niciodată de mine. De parcă aș fi mâncat un tort întreg, atât îmi e de greață. Fug de tine, să te urască toți. Eu te urăsc din tot sufletul. Curaj, putere, emoție. Duceți-mă urgent la Helena. Vreau să fiu răul ei și ea să câștige bătălia. Ce vis am avut, iubitule. Se făcea că un șarpe vrea să mănânce inima. Iar tu te uitai doar. Te distra frica mea de moarte. Lisandr? Ai plecat? Mă auzi? Unde ești? De dragul iubirii noastre, vorbește dacă mă auzi! Doamne Dumnezeule, niciun sunet, niciun cuvânt!